my chocolate attack. Shit, I'm stepping in harder this year. Yeah, bear rapping in harder this year. Watch me as I gravitate. Ha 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 ha. Yo, we gon' ghost town, this Motown with Joe. Când spui țara galilor, te gândești prima dată la Bale, cel mai scump fotbalist transferat de Real Madrid și unul dintre cei mai buni jucători din lume. Astăzi, deci, îi vom spune povestea. Povestea lui Bale în fotbal începe pe data de 17 aprilie 2006, când devine cel mai tânăr jucător din istoria lui Southampton. În tricoul sinților, bifează 40 de partide și 5 goluri. O lună mai târziu, Bale devinea cel mai tânăr jucător în istoria naționalei țării galilor, la 16 ani și 315 zile, jucând alături de marele Ryan Giggs, cel pe care l-a numit eroul meu. În octombrie 2006, la doar 17 ani și 3 luni, Gareth Bale a dat primul lui gol la națională cu Slovacia în preliminări și a devenit cel mai tânăr marcator din istoria țării galilor. În mai 2007, Bale a fost cumpărat de Tottenham de la Southampton pentru 7 milioane de lire. Galezul avea doar 18 ani și semnase un contract pe 4 sezoane. Debutează pe Tottenham într-un meci cu Manchester United, unde joacă destul de bine, iar al doilea meci pentru Spurs marchează. Gareth juca fondat stânga la Tottenham și în primii 2 ani nu prindea echipa în fața camerunezului Essu Ekotto, dar a început să strălucească în 2009 când a dat golurile victoriilor cu Arsenal și Chelsea, iar echipa lui a prins un loc de Champions League. Datorită numărului mare de goluri marcate pentru un fundaș, antrenorul Harry Redknapp l-a trecut pe Bale mijloca stânga, post pe care a făcut senzație în tricoul lui Tottenham. Meciul în care toată planeta a auzit de el a fost cel cu Inter, din Europa League, când a dat un hat-trick la scorul de 4-0 pentru Inter pe San Siro, când Tottenham juca cu 10 oameni. Loviturile libere, bătute perfect, bombele de la peste 30 de metri și cursele incredibile pe partea stângă l-au făcut pe Bale cel mai bun jucător din campionatul Angliei, iar în sezonul 2012-2013 el a marcat 26 de goluri. În momentul ăla, Bale avea doar 24 de ani. În total, în tricoul lui Tottenham joacă 146 de meciuri și înscrie 42 de goluri. El primește de 2 ori premiul pentru cel mai bun fotbalist din Premier League, un lucru foarte greu de făcut. Pe 1 septembrie 2013, Gareth Bale s-a transferat la clubul spaniol Real Madrid, semnând un contract pe 6 ani, iar costul transferului fiind de 100 de milioane de euro, prin acea vreme fiind cel mai scump transfer din istorie. Bale a explodat încă din primul an pe Santiago Bernabeu, 22 de goluri în sezonul 2013-2014. Cel mai frumos gol a fost în finala Cupei cu Barcelona, după o cursă istorică de 60 de metri în care l-a depășit pe fundașul Marc Bartra pe lângă băncile de rezerve. Câteva săptămâni mai târziu, el aduce pe Bernabeu și cel mai râvnit trofeu, UEFA Champions League. Bale a dat un gol important în prelungirile finale cu Atletico din 2014 și a devenit primul gales care a marcat într-o finală de cupă europeană. În anul următor, 2015, Bale a cunoscut gloria și în tricoul echipei naționale, el reușind să o califice pe țara galilor la primul turneu final după 58 de ani, performanța pe care Ryan Giggs sau Ian Rush nu au reușit-o. Naționala lui a terminat pe locul 2 într-o cupă cu Belgia și s-a calificat direct la Europeanul din Franța, terminând peste Bosnia. Înainte de turneul final din Franța, Bale și-a mai luat un cadou uriaș pentru cariera lui. Un nou trofeu UEFA Champions League în tricoul Realului, a doua în doar 3 ani pe Bernabeu. Și ghici ce-a urmat. Țara Galilor, în frunte cu Bale, a câștigat o grupă cu Anglia, Rusia și Slovacia. După aceea a trecut de Irlanda de Nord în optimi și de Belgia în sferturi, dar a fost oprită de Portugalia lui Ronaldo în semifinale. Cu echipa lui de club, reușește să câștige în 5 ani de 4 ori Liga Campionilor, o adevărată performanță. Până în prezent, Bale bifează 159 de prezențe în tricoul Realului și 70 de goluri. Aceasta a fost și povestea lui Gareth Bale, să ne spuneți în secțiunea de comentarii cu cine ați vrea să continuăm această serie și nu uitați de like, share și subscribe. Pa, pa!